Casă dulce, casă. Ar fi replica ironică a unui polițist modest din America atunci când ajunge în fața unei reședințe în districtul său preferat, pe care o visase mereu și pe care nu a putut niciodată să-și o permite, dar pe care, ei bine, tocmai a moștenit-o. Niciodată nu crezuse mai puțin în miracole, însă ceea ce îi se întâmplase chiar așa se numea. Era desigur un pas uriaș de la apartamentul modest de pe Aurora Avenue, de la ungherele obscure peste care erau revărsate în permanență valuri de resturi menajere și de seringi folosite și de la privirile amenințătoare și obsedante ale traficanților, de care nu avea nimeni curaj să se ocupe, sau de la cele blazate și șterse ale prostituatelor drogate, pentru care majoritatea femeilor nu erau decât posibile pretendente la spațiul lor vital, de la toate acelea și până la colțul de paradis rezervat bogătașilor orașului, care pare a fi Magnolia, era distanța între două lumi diferite. Însă dacă cineva ar fi fost destul de crud încât să-i dea de ales între a trăi cu Sharon în Ballard sau fără ea aici, nu ar fi ezitat nicio clipă. Cu adevărat, uneori îi părea că cineva fusese îndeajuns de crud încât să îl lipsească de logodnica sa, iar faptul că primise în schimb această casă, în Magnolia, nu putea să reprezinte o consolare. Ajuns aici însă, se simțise ca un străin și ca un outsider. Nu întâlnise prea mulți dintre viitorii săi vecini, însă mașinile elegante ale acestor oameni, reședințele care mai spectaculoase, opulente și atent întreținute, până și părculețele sau pâclele de verdeață dintre case, îl făceau să-și imagineze expresia de pe chipul lor, probabil una de superioritate și profundă mulțumire. I se părea nici mai mult, nici mai puțin că pătrunsese într-un tărâm fermecat de poveste cu prințese și cavaleri în armură care trăiau o altfel de viață, o viață atât de diferită de a lui. Se înșela oare? Complet absorbit de ceea ce vedea în jur, își spunea ironic că s-ar putea obișnui să trăiască aici. O parte din sufletul său însă se îndoia în mod evident de acest lucru. Bătrânul Arthur fusese unchiul îndepărtat al lui Jason. Fusese îndepărtat în mai mult decât un singur sens al cuvântului. În toată viața lui, Jason îl văzuse de 2 sau 3 ori. Probabil că mulți alții ai familiei nu se puteau lăuda cu performanțe mai bune în această privință, dar erau lucruri pe care le știau toți. Avusese o conștiință de învingător care îl călăuzise de-a lungul vieții către demnități militare, dar și afaceri norocoase cu pește, scoici, alge marine și altele de acest fel. În ultima vreme însă, lumea îl văzuse tot mai rar. Toți ajunseseră să-l privească drept bătrânul avar și veșnic întemnițat de suspiciunile sale și poate că asta și devenise. Marea surpriză însă a fost aceea că bătrânul unchi Arthur a ținut să participe la înmormântarea lui Sharon, o prezență nesperată și cu totul neobișnuită, mai cu seamă ținând cont de perioada din urmă a vieții sale. Îndeajuns de ciudat, omul se purtase atunci ca și când tocmai ar fi descoperit nu știu ce taină măreață a căldurii omenești și ar fi dorit ca toată lumea să afle despre asta. Poate chiar descoperise acea taină sau poate că doar simțea că nu mai are mult de trăit. Vorbise cu fiecare în parte, iar unii dintre ei îl văzuseră consolându-l pe Jason timp de mai multe minute. Bătrânul era putred de bogat, așa că discuția stârnise și unele spontane și obscure gelozii. Puteau mulți să se gândească la faptul că bătrânul și-a pierdut mințile de-a binelea, întrucât nimeni nu-l știuse făcând astfel de lucruri vreodată, fiind o noutate și o surpriză absolută. Jason însă l-a ascultat cu atenție și a văzut că bătrânul, încă lucid, ascundea mai multe decât putea lumea să bănuiască, o minte pătrunzătoare și chiar destul de multă sensibilitate. Nu-ți pierde speranțele, dragul meu. Fericirea pe care o dăruiești se întoarce întotdeauna la tine. Îi plăcură cuvintele acelea și nu le-a mai uitat de atunci. La moartea unchiului său, care a survenit la numai câteva luni, tânărul Jason, devenit între timp poate la fel de singuratic și de posac precum însuși bătrânului unchi îndepărtat, a primit destul de nedumerit vestea că Arthur Spades îi lăsase lui reședința din Magnolia. Averea bătrânului, bine conservată, mai număra multe altele, iar el căutase să mulțumească pe toată lumea, dar în privința lui Jason, inspirația lui fusese de-a dreptul dumnezeiască. Jason iubise întotdeauna acel loc și îl considera printre cele mai frumoase de pe pământ. Niciodată nu cutezase să-și imagineze măcar că va ajunge să trăiască tocmai acolo, unde el, modestul polițist, avea drept vecin o doamnă procuror și nu mai știu ce om de afaceri putred de bogat și acela. Firește că nu-și putea permite să păstreze casa.
Multe lucruri bune se puteau face cu banii obținuți din vânzarea acesteia. Cu toate acestea, Jason nu avea de gând să se grăbească cu vânzarea. Era de dreptul un vis devenit realitate, iar acum era mulțumit să trăiască acel vis. Pentru cât timp? Nu știa și prefera să nu se gândească la asta deocamdată. Va rămâne și va pretinde că poate să-și permite să trăiască aici, între cei mai bogați oameni din Seattle, între ei și înfumurările lor, ca și când ar fi fost unul dintre ei. Fără să-și dea seama de ce, de când se afla aici, îi tot revine în minte un aforism care îi plăcea. Nu poți fi fericit atâta vreme cât altul mai fericit decât tine te torturează cu prezența lui. Dar cât de fericiți sunt oare cei care trăiesc aici? Ori măcar va ajunge vreodată să-i cunoască?